niciodată. Nici nu știu cine sunt, salome sau alba ca zăpadă. Eu am o durere mare în suflet care sunt mai multe neplăceri. Eu nici acum nu pot reveni. Viața mi-a dat o palmă care m-a trântit la pământ. Am plâns, am suferit enorm, dar m-am ridicat. Tot plâng, tot sufăr, of, pe mine cine mă mai caută. Și acum o făceai tu, tată, să simt că îmi dorește cineva tot binele de nume cum mi-ai dorit tu. Tată, de când ai plecat am văzut adevăratele, uși la persoanele care mă înconjoară ce sunt falși. La cum invidioși și răi, nu cred că am trăit și am crescut cu oamenii ăștia. Plângând scriu, cu multă durere mă simt singură. Mereu plâng de cel că m-ai lăsat singură. Ai fost singur care ai crezut în mine, care puteam să mă deschid ce probleme am. Dar acum nu mai e nimic decât acest caiet care nici nu mă răspunde și mă enervează că și aici vorbesc singur. Dar eu cu mine, ce nu înțelegi, mereu mă gândesc la tine. Iar dorul e din ce în ce mai mare, iar când merg acasă în România toate amintirile sunt cu tine. Momentele comice, glumele tale, mi-e dor să mă cerți, tată. Iar în timp ce mă cerți doresc să te strâng strâns în brațe, să spun cât de mult te iubesc, să-ți mulțumesc că mi-ai fost alături, m-ai învățat ce înseamnă binele și rău. Scriu pentru că mă simt singur, sufăr, iar ochii mei sunt triști. Mai mereu nu pot, nu cred că o să-mi revin niciodată, știi, tata, am descoperit falsitatea oamenilor care mă înconjoară, ai avut dreptate. Lumea nu e cum doresc eu, e plină de răutate. Am ajuns să plâng, e o rană atât de adâncă, ceva rămâne pentru totdeauna. Am ajuns la anii mei să nu mai am încredere în oameni, iar rănile nu mi le poate coase nimeni. Sunt pistă în fiecare zi, doar că astăzi nu am energia necesară să ascult și de asta scriu. Am ajuns într-un punct în care nici măcar nu știu cum mă simt. Și e chestie vorba de dezamăgire, tristețe sau furie, simt că ceva nu este în regulă. Uneori este atât de dificil să dorm când mintea mea nu se oprește din vorbit. Așa rușine mi-a fost când am aflat că viața este o petrecere cu măști și am participat cu fața mea reală. Mereu mi-este dor de alt anotimp. Oamenii te uită repede și uit, așa am devenit femeia gheață. De multe ori singurul lucru de care am nevoie este o îmbrățișare, dar nu-i nimic, tată, mie nu mai mi-este frică de cei care